Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Toată lumea, guvernele responsabile adoptă legislație pentru protejarea cetățenilor de diverse dependențe. În România nu se întâmplă asta. Poate că guvernul nu este atât de responsabil cum ne imaginam noi. Poate că nu este atât de atent la drepturile și la starea cetățenilor cum ne-am imaginat noi că ar trebui să fie. Adică mă refer la jocuri de noroc, la consumul de alcool în țara asta, la fumat. În Noua Zeelandă s-a adoptat legislație nouă prin care se interzice vânzarea de țigări pentru cei născuți după 1 ianuarie 2009. Adică acum nu mai este numai voie să fii țigări minorilor. Și dacă ești născut după 2009, nu mai ai voie să cumperi țigări. Trebuie să-ți găsești prieteni mai mari. Da. Cine încalcă legea, amenzi de aproape $100,000 americani. Asta acolo nu se joacă. Apropo de barmanul nostru care a băgat în comă alcoolică 3 adolescenți alaltăieri și a luat o amendă de 200 de lei. Deci cine n-are bătrâni să-și cumpere în Noua Zeelandă, că uite, da, să-l ajute la un moment dat. În Noua Zeelandă, numai 8% dintre adulți fumează. În România, cred că proporția este pe undeva pe la 30%, nu mai știu care sunt datele. Obiectivul este ca până în 2025, proporția neozeelandezilor care fumează să scadă până la 5%. Acesta este viitorul fără fumat, a declarat un ministru neozeelandez. Mii de persoane vor trăi mai mult și vor avea o sănătate mai bună. Sistemul de sănătate va beneficia de un surplus de $5 miliarde neozeelandezi, adică 3 miliarde de euro, întrucât nu va mai fi nevoie să trateze bolile provocate de fumat, precum numeroase tipuri de cancer, crize cardiace, accidente vasculare cerebrale și amputații. Și când vine vorba de bani și de încasări și cheltuieli la buget, mă gândesc cum statul român de atâția și atâția ani, de zeci de ani, se scumpește la tărâțe și se ieftinește la făină. Da. Adică preferă să încaseze bani din taxe pe vânzarea de țigări și să dea o grămadă de bani pentru încercarea de a trata suferințele cumplite provocate atâtor zeci de mii de oameni anual din cauza bolilor asociate fumatului. Și cred că la final, dacă tragi linie și aduni, ești undeva tanda pe manda. Da? Na, îți trebuie și puțină minte în guvern ca să înțelegi asta. De asemenea, în Noua Zeelandă, nu oricine este autorizat să vândă țigări. Acum sunt 6.000 de comercianți autorizați să vândă produse din tutun și țigări în toată țara. Numărul acesta va fi redus la 600. Deci o reducere de 10 ori în perioada următoare. Numai 600 de puncte în care se mai pot vinde țigări. Și foarte bună asta, cantitatea de nicotină din țigări va trebui să fie redusă până la niveluri care nu mai generează dependență, astfel încât să mai poată fi permisă vânzarea de tutun în... Da, pentru că unii spun, nu, dar nu, adică nu e dependență, e doar ticul, doar așa că m-am obișnuit să aprind o țigară. Ok, atunci hai să vedem dacă o să fie nicotină cât să nu dea dependență. O să mai ai ticul ăsta? Interesant că industria tutunului se opune cu vehemență acestei măsuri. Ăsta e lucrul la care se opun cel mai tare. Se opun la toate și la toate reglementările. În principiu, orice fel de reglementare care ar putea să reducă dependența de fumat stârnește împotrivirea maximală acestei industrii extrem de bogate, care mituiește oficial pe unde poate, face trafic de influență și, în general, face toate măgăriile posibile ca să mențină dependența clienților de produsele lor. Știți cum e? Că acum, dacă ar veni la autorizare pentru vânzare un produs ca acesta, ca țigările, n-ar mai fi autorizată, potrivit reglementărilor Uniunii Europene și din orice țară civilizată. Un produs nou, să zicem că abia acum ar vrea cineva să pună în vânzare un produs pe care îl inhalezi. Îi dai foc și îl inhalezi. Și s-ar face analize. Și s-ar descoperi, bă, stai puțin, că dă dependență, provoacă cancer, provoacă bronhopatii, boli cardiace, AVC-uri, cum să autorizăm așa ceva? Și n-ar fi autorizat. Dar, na, pentru că e deja tradiție și pentru că unele state, în primul rând statul român, este dependent, de fapt, de bani încasați din vânzarea acestor produse care fac rău, atunci asta e, ele rămân la vânzare. Dar
Cum ar fi, de pildă, să fie redusă cantitatea de nicotină din țigări? Cam care credeți că ar fi efectul? Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.